Bună ziua, dragilor! Ce faceți? Acum vreau să fac și eu provocarea, că am primit o provocare, da? Cu cele 3 întrebări și vreau să răspund la ele. De ce am ales TeamBuild Club? Da? Păi eu am ales-o pentru că este o platformă de educație. Și mie îmi place foarte mult să acumulez foarte multe informații, să știu tot ce se întâmplă, da? Și am intrat în TeamBuild Club, da, cu gândul să învăț. Dar spre surprinderea mea, când am intrat, am găsit mult mai mult decât mă așteptam. Am găsit multe cursuri gratuite, am găsit multe ore de Zoom de practică, ceea ce este deosebit. Așa că de ce vreau să rămân? Din această cauză, pentru a mă educa, pentru a învăța, pentru a ajunge la un alt nivel. Am început, da, mă bucur. Am început să ajut și eu alte persoane, da? Este un lucru deosebit, îmi place foarte mult. Avem multe posibilități pe această platformă. Aici putem să ne promovăm propria afacere, dacă avem una, dacă nu, promovăm TeamBuild Club, da? Avem posibilitatea să câștigăm venituri, avem posibilitatea de a ne educa, avem posibilitatea de a deveni coach, mentor, fiecare ce-și dorește. Pentru asta vreau și să rămân pe această platformă, pentru a crește eu în primul rând și am adăugat mie valoare, dar pe urmă să o împart și cu ceilalți. Da? Așa că vă doresc o zi bună și vă așteptăm alături de noi.